și ai primit acest material video fie de la mine, fie de la un partener de-al meu pentru că îți dorești un venit suplimentar, o schimbare sau chiar propria ta afacere. Înainte de a spune despre ce este vorba, aș vrea să îți spun câteva lucruri despre mine pentru a mă cunoaște mai bine. Sunt soție, sunt mămica a 2 copilași minunați și vin din domeniul vânzărilor, domeniul în care am activat aproximativ 7 ani de zile. Îmi plăcea foarte mult ceea ce făceam, doar că petreceam destul timp. Plecam dimineața, mă întorceam seara, plus drumul până la serviciu era destul de lung pentru că lucram într-o altă localitate. Și odată ce am devenit mămică, mi-am dat seama că vreau mai mult timp liber. Astfel, am devenit parteneră cu Forever Living Products, o companie internațională pe piață din 1978, prezentă în peste 160 de țări. Activăm în domenii de mare expansiune: sănătate, frumusețe, controlul greutății. Noi căutăm 3 categorii de persoane. Prima categorie se referă la acele persoane care vor un venit suplimentar. Dacă ești mămică, studentă sau vrei pur și simplu un venit suplimentar, să-ți acoperi ratele sau facturile, e bine, această oportunitate poate fi și pentru tine. Forever este lider mondial pe piața de aloe vera și produsele sunt de o calitate extraordinară. Dar hai să vezi ce facem noi exact. Avem o gamă variată de produse, de la bebeluși până la vârsta a 3-a, produse pentru îngrijirea personală, îngrijirea pielii, produse pentru sportivi testate antidoping, produse pentru controlul greutății. Avem și o gamă de suplimente și băuturi nutritive pe bază de aloe vera care vin în susținerea sănătății și a mobilității. Astfel, noi îți vom arăta cum să-ți dezvolți o bază de 20-30 de clienți fideli, te vom învăța cum să ai grijă de ei și tu le vei recomanda aceste produse, iar veniturile tale vor fi între 200 și chiar 600 de euro lunar. A doua categorie de persoane se referă la cele care vor mai mult de 600 de euro prin împărtășirea acestei oportunități fantastice. Eu am reușit să-mi dezvolt o echipă internațională cu 100% online, folosindu-mă doar de telefonul mobil și o conexiune la internet. E bine, cum poți face asta și tu? Vorbind cu cât mai mulți oameni despre această oportunitate și arătându-le și lor cum și ei își pot schimba viața. Astfel îți construiești o echipă, iar veniturile tale variază de la 1000 de euro până la 2000 de euro lunar. Și cea de-a treia categorie se referă la acele persoane care vor să-și dezvolte propria afacere, vor să dezvolte lideri, vor să-și ajute persoanele din echipă să se dezvolte și ele, să câștige mai mulți bani, să aibă mai mult timp liber cu familiile lor. Extra, vei fi recompensat cu stimulentele companiei, călătorii de top pentru 2 persoane, program de mașină și chiar cotă parte din cifra de afacere a companiei. Lunar vei câștiga peste 2000 de euro și poți atinge câteva zeci de mii de euro. Totul depinde de tine și de implicarea ta, să fii o persoană serioasă, să tratezi cu seriozitate această afacere, ca și cum te duce la jobul tău, să fii deschisă și dispusă să înveți abilități noi, abilități de comunicare, de antreprenoriat, abilități de leadership, abilități de marketing de cea mai bună calitate. Nu te speria, noi te vom învăța, suntem o echipă mare și unită care te va ajuta și te va susține pas cu pas în a dezvolta propria ta afacere. Eu nu voi fi șefa ta, ci voi fi mentora ta și te voi învăța absolut tot ce este necesar despre network marketing ca și tu să reușești să câștigi un venit suplimentar sau chiar să-ți câștigi libertatea, să nu mai fii nevoită să te întorci la un loc de muncă, cum se întâmplă în cazul meu. Eu nu mai sunt nevoită să mă întorc la un loc de muncă. Acum muncesc de acasă sau de oriunde am o conexiune la internet pentru visurile mele și nu ale șefului meu. Această oportunitate poate fi și pentru tine dacă îți dorești un venit suplimentar sau să-ți dezvolți propria ta afacere. Tot ce trebuie să faci este să vii către mine sau către persoana care ți-a trimis acest material, să stabilești o întâlnire din care să afli detalii despre cum poți obține aceste lucruri și în mod cert te vom ajuta. Eu îți mulțumesc că ai urmărit acest material și abia aștept să-ți urez bun venit în echipa mea.